Anual, mii de femei sunt abuzate, zeci de femei sunt omorâte. Doar în primele 5 luni ale anului 2025 au fost raportate 25 de cazuri de femei ucise. De ce particip la protest astăzi? Ar fi multe răspunsuri de dat, în principal pentru că, din păcate, în societatea noastră, inclusiv în 2025, majoritatea femeilor care trec prin situații traumatice, prin abuzuri, prin relații toxice, prin tot felul de lucruri neplăcute, nu sunt crezute, chiar de instituțiile statului. De ce particip la protest astăzi? Cred că am fost martori în perioada recentă la niște atrocități foarte mari care s-au întâmplat în societatea românească și cred că e foarte important să fim cât mai mulți aici și să luptăm pentru drepturile femeilor și pentru siguranța lor.